A fost odată că a venit o pelerină roșie și fiindcă fetiței îi venea foarte bine, i s-a spus Scufița Roșie. Și atât de mult a îndrăgit fetița Scufița cea roșie, încât de câte ori ieșea afară la joacă sau la plimbare, oriunde se ducea, mama ei nu uita să-i pună pelerina cea dragă pe umeri. Da! Da! Uitați ce... Dar, hai cu toții, mari și mici! Omul nu ne-a prea plăcut. Tare,